Salutare toată lumea, sunt de pe un tutorial pe CubeWars cum să vă băgați mapa în online. Pentru început, la MyMS trebuie o mapă construită. Dacă vreți să faceți să vă luptați cu zombie, trebuie să aveți cumpărate pe 500 ceva cu respawn zombie în survival. Bun, pentru început, dacă aveți o mapă la MyMap construită de voi, intrați în online battle. Așa, să conectezi, dați la My Maps. Acum îmi scrie type. Alegeți any battle type, free for all, construction, survival sau teams. Ei bine, eu să zic că aleg survival. Map 1. Puteți să faceți câte măpi aveți. Destruction. Dacă vreți să se distrugă în timp ce trageți, să zic un tun. Eu dau no destruction. Și liked, eu voi pune day. Eu dau create. Acum mă bagă. Și poate o să se joineze alții în mapa ta. Bagă. Aștept să se încarce. Merge un pic cam greu, mă scuzați. Bine, pun pauză. Am revenit. Bine, așa, m-am băgat pe mapă. Dacă mi-am pus ceva și o să ia, uitați, zombie cum ies. De acum îmi ia această armă. Și dacă mură zombie, faceți bani. Puteți să vă luați itemele care le aveți pe mapă, cum ar fi viețile sau, cum să zic, armele. Acum, când trec acele secunde, vor ieși iar zombie, așa că mă duc să-mi iau de aici un tun. O să întrebăiască el. Și acum vor începe să iasă mai multe feluri de zombie. Se pot joina și alții pe mapa voastră. Ia uitați, au ieșit și altfel de zombie care trag cu pistol. Cam așa vă băgați mapa. Puteți băga și pe echipe. Dați un pic să mă mor ăsta. Așa, dar oricum o să vă scoate dacă sunt numai eu. Acum să vă mai arăt într-un fel. Tot de International Battle, My Map. Data asta voi pune pe Teams. Acum, o destruction de. Acum, dacă cineva poate să joineze, să fiți pe Teams. Iar să zic că se bagă la altă culoare și vă bateți între voi. Deci, numai goldul. Că ne aștept pe celelalte. Nu sucesc acele 100 de cuburi. Dar vedeți că se spawnează și zombie dacă vedeți asta. Zombie.
atât pentru acest episod, vă aștept și la altul. La revedere!